Știu că sunt momente de încercare, sunt momente în care strigăm la Domnul. Săptămâna trecută am stat înaintea Domnului și m-am rugat și Domnul mi-a pus pe inimă acest serial, acest ciclu de predici pe care l-am intitulat Why God? De ce, Doamne? Cred că fiecare dintre noi ne-am pus întrebarea aceasta, de ce, Doamne? Am auzit atâtea explicații cu privire la această pandemie, unii influențați de cultura bisericii din vremea de astăzi au aruncat vina pe diavolul și au spus că toată lucrarea aceasta este de la diavolul. Dar mă gândesc că Dumnezeu în toate lucrurile, El ține în control. El ține în control fiecare situație, El ține în control fiecare secundă, El ține în control viața fiecăruia, El ține în control familia fiecăruia, El ține în control fiecare națiune și Dumnezeu permite sau nu permite cât vrea El. De ce, Doamne? De ce, Doamne, s-a întâmplat cu noi? De ce, Doamne, s-a întâmplat în vremea aceasta? De ce, Doamne, s-a întâmplat în casa noastră? De ce, Doamne, s-a întâmplat în România, în Moldova, în Spania, în Germania? De ce, Doamne, sunt frații de-a noștri loviți? De ce, Doamne, sunt oameni care și-au pierdut viața în vremea aceasta? De ce, Doamne, sunt oameni care sunt bolnavi într-o stare critică? De ce, Doamne, unii nu sunt atinși? De ce, Doamne, copiii Tăi și nu cei păcătoși? Și ne punem foarte multe întrebări în astfel de zile. Așteptăm un răspuns de la Dumnezeu. Și în această zi aș vrea să citesc din cuvântul Domnului din cartea Iov, capitolul 30, de la versetul 20 până la versetul 26, omul lui Dumnezeu care a fost greu încercat și-a pus multe întrebări și s-a rugat lui Dumnezeu. Și ascultați rugăciunea acestui om, Iov 30 de la versetul 20. Strig către tine și nu-mi răspunzi, stau în picioare și nu mă vezi. Ești fără milă împotriva mea, lupți împotriva mea cu tăria mâinii tale. Mă ridici, îmi dai drumul pe vânt și mă nimicești cu suflarea furtunii, căci știu că mă duci la moarte și locul unde se întâlnesc toți cei vii. Dar cel ce se prăbușește nu-și întinde mâinile, cel în nenorocire nu cere ajutor, nu plângeam eu pe cel amărât, nu avea inima mea milă de cel lipsit, mă așteptam la fericire. Și când colo nenorocirea a venit peste mine, trăgeam nădejde de lumină și când colo a venit întunericul. Iov în disperarea lui, Iov în încercarea lui, Iov în starea lui de boală, de suferință, a început să strige către Dumnezeu și parcă îmi imaginez pe Iov stând înaintea Domnului spunând aceste cuvinte: Doamne, strig către Tine și nu-mi răspunzi. Stau în picioare și nu mă vezi, te faci că nu mă vezi, te faci că nu știi de mine, te faci că nu mi-auzi rugăciunea, te faci că nu sunt pe acest pământ. Și aș vrea în această dimineață, unul din răspunsurile de ce, Doamne, pe care l-am găsit în cuvântul Scripturii este când Dumnezeu tace. Este un moment de tensiune, este un moment de nesiguranță, este un moment în care stăm înaintea lui Dumnezeu și ridicăm rugăciuni, postim, ne rugăm de zeci, de sute de ori, ne unim în rugăciune zeci, sute mii de credincioși, zeci de biserici de pe meleagul acestui pământ din Spania, Germania, din Italia, România, Moldova, din Statele Unite ale Americii, de pe întreg pământul, ne unim în rugăciune și strigăm către Domnul și parcă toți împreună ne simțim ca și Iov: Doamne, strig către Tine și nu-mi răspunzi, stau înaintea Ta în picioare și nu mă vezi. Când Dumnezeu tace, de ce, Doamne, de ce taci în aceste momente? Înțelegeți, atunci când Dumnezeu tace, putem experimenta doar două lucruri. Primul lucru este consolare și este lucrul cel mai potrivit. Consolare că chiar dacă nu-L vezi, chiar dacă nu-L auzi, chiar dacă nu-L simți, tu ai încredințarea că Dumnezeu este cu tine, bazat pe experiențele pe care le-ai avut, bazat pe promisiunile pe care ți le-a dat, bazat pe caracterul Lui, bazat pe felul Lui de a fi. Tu ești consolat
Că chiar dacă treci prin valea umbrei morții, Dumnezeu este cu tine. Tu crezi cuvântul lui Dumnezeu care spune și iată eu voi fi cu voi în toate zilele, fie că-s bune, fie că-s rele, fie că-i duminică, fie că-i luni, fie că-i în spital, fie că este în călătorie, fie că-i la adunare, fie că este acasă, închis în carantină. Tu crezi că Dumnezeu este cu tine și te consolezi cu lucrul acesta. Tu ai încredere în Dumnezeu că tot ce face El face după planul Lui, că nimic nu este accidental, că nimic nu este la întâmplare, că nimic n-a ieșit din cursul Lui, că nimic n-a ieșit de sub autoritatea Lui. O altă experiență pe care o poți trăi în aceste vremuri când Dumnezeu tace este dezolarea. Tu nu-L mai simți, tu nu-L mai vezi, tu nu-L mai auzi și în mintea ta se perind atâtea întrebări și atâtea frământări. Ești cuprins de frică, de nesiguranță, de descurajare. Încep să fii nemulțumit, încep să dai vina pe China, pe Trump, pe biserică, pe doctori, pe politic, pe guvernator. Încep să găsești răspunsul la nemulțumirea ta, la nesiguranța ta, la frica ta, uitându-te în jurul tău pentru că nu mai vezi și începi să cazi în dezolare. Încep să cazi în dezolare. Sunt două experiențe pe care poți să le ai. Când Dumnezeu tace, în primul rând, tăcerea nu înseamnă că lui Dumnezeu nu-i pasă. Când Dumnezeu tace, nu înseamnă că lui Dumnezeu nu-i pasă. Dacă vă uitați, scumpii mei, între Vechiul Testament și Noul Testament, este o pagină albă, însă pagina aceasta albă cuprinde 400 de ani, 400 de ani în care n-au fost profeți, 400 de ani în care a fost tăcere, 400 de ani în care Dumnezeu n-a vorbit, 400 de ani în care ni se pare că Dumnezeu și-a întors spatele și lui Dumnezeu nu-i pasă de ceea ce se întâmplă în jurul nostru, nu-i pasă de oameni, nu-i pasă de poporul lui Dumnezeu. Însă, dragii mei, în 400 de ani Dumnezeu a continuat să lucreze pentru că i-a păsat de noi. Timp de 400 de ani Dumnezeu, în acești 400 de ani Dumnezeu a ridicat un imperiu mare, imperiul grec, condus de Alexandru Macedon, care a impus în lumea de atunci limba greacă, limba în care mai târziu este scris Noul Testament pe care noi îl avem. În acești 400 de ani Dumnezeu a ridicat un alt imperiu, Imperiul Roman, care a cucerit lumea întreagă, care a adus ca și lege Pax Romana ca să dea libertate tuturor oamenilor să circule în lumea aceasta. În Imperiul Roman, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că a fost dată legea de înscriere. Citiți Luca 2, versetul 1 și 2, spune așa: în vremea aceea a ieșit o poruncă de la Cezar August să se înscrie toată lumea. Înscrierea aceasta s-a făcut întâia dată când era dregător în Siria Chirinius. În vremea acestui Imperiu Roman, Dumnezeu a rânduit, a planificat cu lux de amănunte felul în care trebuie să se perinde istoria, felul în care trebuie să se împlinească planul de mântuire a lui Dumnezeu. Închipuiți-vă că Dumnezeu a pus data când Cezar va da legea, a pus data când Chirinius va fi guvernator, a pus data în care Maria va fi însărcinată, a pus data când ea se va naște și se va naște în Betleem, pentru că trebuia să se împlinească că El este din David, El este din localitatea lui David, el este urmașul pe tron a acestui mare împărat. Dumnezeu cu lux de detalii a planificat toate aceste lucruri. Tăcerea lui nu înseamnă că nu-i pasă, tăcerea lui nu înseamnă că el și-a întors spatele, tăcerea lui înseamnă că el continuă să lucreze. Nu uitați, pseudonimul lui Dumnezeu este întâmplarea. De multe ori noi ne uităm și spunem că a fost un accident, a fost o întâmplare, însă întâmplarea este pseudonimul cu care Dumnezeu se semnează atunci când lucrează din culise. Priviți în cartea Estera, niciodată nu se menționează Dumnezeu în cartea aceea, însă când ne uităm la tot ce se întâmplă cu Estera, tot ce se întâmplă cu poporul Israel, nu putem să vedem nimic altceva decât mâna cea bună, cea îndurătoare, cea milostivă a lui Dumnezeu, mărit să fie în numele Lui. Dumnezeu continuă să lucreze, tăcerea Lui nu înseamnă că lui Dumnezeu nu-i pasă.
Dacă vă uitați, dragii mei, în vremea celui mai mare om al credinței, tatăl tuturor credincioșilor, Avram, a avut un moment în care Dumnezeu nu i-a vorbit, știți cât? Timp de 13 ani. Timp de 13 ani Avram nu a auzit vocea lui Dumnezeu. Timp de 13 ani Dumnezeu nu i-a vorbit. Timp de 13 ani cerul nu s-a deschis. Timp de 13 ani Avram a trebuit să umble în ascultare și prin credință înaintea lui Dumnezeu, chiar când n-a primit o descoperire, chiar când n-a primit o vedenie, chiar când n-a primit o prorocie, chiar când n-a auzit vocea lui Dumnezeu, chiar când nu a văzut o angelofanie sau o teofanie, chiar și atunci Avram i-a rămas credincios. Și este greu să umbli în credincioșie și ascultare 13 ani fără să ai niciun cuvânt. Aduceți-vă aminte de Ilie. Ilie este cel care profețește seceta în vremea lui Ahab. Și este interesant că Ilie se duce, se ascunde, stă într-o parte, continuă să stea în prezența lui Dumnezeu. Și știți câți ani Dumnezeu nu-i vorbește nimic lui Ilie? 3 ani și jumătate. 3 ani și jumătate Ilie n-a auzit nimic din partea lui Dumnezeu. Însă când Dumnezeu tace, nu înseamnă că lui Dumnezeu nu-i pasă. În al doilea rând, dragii mei, aș vrea să vedem când Dumnezeu tace, tăcerea nu înseamnă că Dumnezeu nu lucrează. Nu înseamnă că Dumnezeu nu lucrează. Uneori El nu schimbă situația, dar ne schimbă pe noi, ne pregătește pe noi, lucrează cu noi, lucrează în noi. Aduceți-vă aminte de Moise fuge din Egipt, ajunge într-o țară îndepărtată, ajunge în pustiu și timp de 40 de ani Moise nu aude vocea lui Dumnezeu, însă Dumnezeu continuă să lucreze la caracterul lui, la smerenia lui, la valorile lui, la umilirea lui, la transformarea lui. Timp de 40 de ani să trăiești o viață aproape întreagă fără să auzi vocea lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte de David, dragii mei. De la momentul în care David este uns până la momentul în care ajunge pe tronul lui Israel, trec 15 ani. După ce a fost uns, David ca și împărat se întoarce înapoi la oi. Și în perioada aceasta, David omoară cu mâinile lui ursul, omoară leul, se antrenează, scrie psalmi, se apropie de Domnul. Dumnezeu îl pregătește pentru momentul culminant în care îl învinge pe Goliat. Apoi vine iarăși o perioadă de încercare în care David nu aude vocea lui Dumnezeu și fugar, fuge în peșteri, fuge în pustiu, fuge în cetăți străine. 15 ani de când Dumnezeu l-a uns până când Dumnezeu l-a pus pe tron, David a umblat bazându-se pe voia lui Dumnezeu, pe caracterul lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte, dragii mei, de Iosif. Iosif are un vis și se vede mai dincolo de frații lui. Prin el vede cum Dumnezeu va aduce izbăvirea și de la momentul visului până când el ajunge prim-ministru în Egipt, trec 14 ani. 14 ani în care Iosif este vândut ca și rob, 14 ani în care Iosif este rob, este sclav în casa lui Potifar, 14 ani în care Iosif este aruncat în pușcărie pe nedrept și strigă acolo și caută voia lui Dumnezeu și Dumnezeu nu spune nimic, și Dumnezeu nu spune nimic, și Dumnezeu nu spune nimic, până când Dumnezeu îl ridică în rangul acela de a aduce izbăvire. Priviți însăși la viața Domnului Hristos. Din momentul în care se naște El, din momentul în care El apoi îl vedem că este dus la templu, până în momentul în care El se duce la Iordan, la Ioan Botezătorul ca să fie botezat, nu se știe nimic, nu se aude nimic, nu se vede nimic, este tăcere în viața lui Iisus. Ani de zile este tăcere, nimic, Scriptura nu ne spune despre vremea aceea, însă când Dumnezeu tace, nu înseamnă că Dumnezeu nu lucrează. Cuvântul Domnului spune despre Domnul Hristos că El s-a făcut ascultător. Știți ce înseamnă ascultător în primul rând? Ascultător înseamnă că trebuie să-ți iei un timp în care să taci ca să poți asculta. Uneori în viața noastră este atâta gălăgie, este atâta tumult, este atâta frică, este atâta stres, este atâta nesiguranță, este atâta nemulțumire, este atâta lăcomie, mândrie, atâta păcat. Este atâta indiferență și conformism, este atâta neiertare, este atâta mândrie, egoism și aroganță.
este atâta fire. Viața este așa de gălăgioasă încât noi uităm că trebuie să ne oprim, să stăm în tăcere și să învățăm să ascultăm. Ca să poți asculta, în primul rând, trebuie să taci. Nu poți și tu vorbi și altul vorbi și să-l asculti și pe celălalt. De multe ori noi vorbim căutând soluții pentru anumite nevoi. Însă Dumnezeu ne cere ca să ascultăm. Hristos a făcut ascultător. Și dacă vă uitați în cuvântul Scripturii, spune că eu vă spun totul și fac totul ce am auzit de la Tatăl. Ca să poți să auzi glasul Tatălui, trebuie să faci tăcere. Trebuie să faci tăcere. Uneori Dumnezeu tace până când noi suntem gata să ascultăm. Până când noi suntem gata să ascultăm. Când Dumnezeu tace, nu înseamnă că Dumnezeu nu lucrează. În al treilea rând, dragii mei, când Dumnezeu tace, s-ar putea să fie timpul examenelor. Dumnezeu ne învață, Dumnezeu ne binecuvintează, Dumnezeu ne poartă de grijă, Dumnezeu pune la dispoziția noastră resurse. Dumnezeu ne umple cu Duhul Sfânt, ne dă credință, ne dă cuvânt, Dumnezeu ne trimite în școala vieții, Dumnezeu ne trimite în școala părtășiei frățești, Dumnezeu ne trimite în școala genunchilor plecați în rugăciune, Dumnezeu ne trimite în școala postului și facem aceste lecții, luăm aceste specialități, trăim aceste experiențe cu Dumnezeu, însă vine un moment în care Dumnezeu tace pentru că este momentul examenelor, este momentul testului. Profesorul niciodată nu vorbește cu studenții lui în timpul examenelor, nu le răspunde la întrebări, nu le arată care este răspunsul, ci stă acolo și îi testează să vadă care și cine și ce a învățat până atunci. În 2 Cronici este un cuvânt foarte interesant care spune, 2 Cronici 32:31, însă când au trimis căpetenile Babilonului soli la el să întrebe de minunea care avusese loc în țară, Dumnezeu l-a părăsit ca să-l încerce, pentru ca să cunoască tot ce era în inima lui. Tot ce era în inima lui. Uneori Dumnezeu tace, stă deoparte să vadă până acum cât eu, cât dumneata, cât noi am consumat harul lui, am consumat timpul lui, am consumat pâinea lui, am consumat apa lui, am consumat zilele pe care ni le-a dat, am consumat sănătatea pe care El ne-a dat-o, am consumat banii cu care El ne-a binecuvântat. Până acum oare am învățat lecțiile care sunt prioritățile lui Dumnezeu? Am învățat legile împărăției și Dumnezeu tace și așteaptă ca să vadă care este decizia noastră, care este decizia noastră. Aduceți-vă aminte de Domnul Hristos pe cruce și atunci când era în agonia și suferința morții, întins acolo, în bajocura mulțimii, strigă cu tot sufletul, cu toată puterea care i-a mai rămas, Eli, Eli, lama sabachthani, care înseamnă Dumnezeule, Dumnezeule, pentru ce m-ai părăsit? A fost momentul testării, a fost momentul în care Dumnezeu a trebuit să stea deoparte ca jertfa lui Hristos să fie desăvârșită. Poate unii dintre noi în criză, în nevoie, avem frați, avem surori pretutindeni care sunt în stări dificile, în stări grave. Cred că fiecare dintre dumneavoastră ați văzut păstori, slujitori care au slujit Domnului și împărăției Lui, au trecut din viață, s-au dus în lumea de dincolo și poate ne punem întrebarea, Doamne, unde ai fost? Unde ai fost când El s-a îmbolnăvit? Unde ai fost când El a murit, când și-a dat ultima suflare? Unde ai fost când El s-a contaminat? Unde ai fost, Doamne, de ce El și nu altul? Doamne, unde ai fost în momentul respectiv? Și, dragii mei, știți care este răspunsul? Dumnezeu a fost în același loc în care a fost atunci când Fiul Său era pe cruce și era singur. Dumnezeu nu și-a schimbat locul. Dumnezeu nu și-a schimbat caracterul. Dumnezeu nu și-a schimbat suveranitatea. Dumnezeu nu și-a schimbat hotărârea. Dumnezeu este același ieri, azi și în veci. Mărit să fie numele Lui. Mărit să fie numele Lui. Nu cumva în această zi ești în testul lui Dumnezeu? Tot timpul ia deciziile cele mai bune când ești în întuneric, să nu greșești niciodată. La ce examen ești azi? Care este testul pe care Dumnezeu mi-l dă mie în această dimineață?
Ce vrea Dumnezeu pe mine să mă învețe? Care este lecția pe care trebuie să o iau? Ce nu am știut până acum? Care este experiența nouă pe care Dumnezeu vrea să mi-o dea? Ce vrea să mă învețe Dumnezeu în această zi? De ce eu? De ce sunt aici? De ce în vremea asta? De ce cu noi? Doamne, care este lecția? Pentru că atunci când Dumnezeu tace, Dumnezeu vrea să vadă dacă am învățat lecția. În al patrulea rând, dragii mei, Dumnezeu tace când îi o întrebare greșită. Dumnezeu tace când îi punem o întrebare greșită. Și, dragii mei, întrebarea pe care eu o pun înaintea lui Dumnezeu respectă prioritățile planului Său, respectă prioritățile vieții plănuite de Dumnezeu. Era un moment în care Petru stă de vorbă cu Domnul Hristos în Ioan, în capitolul 21, și în versetul 21, Petru spune în felul următor: Petru s-a uitat la el și a zis lui Iisus: Doamne, dar cu acesta ce va fi? Iisus i-a răspuns: dacă vreau eu ca el să rămână până voi veni eu, ce-ți pasă ție? Tu vino după mine. Uneori punem întrebări la care Dumnezeu nu vrea să răspundă, punem întrebări la care Dumnezeu nu vrea să dea un răspuns clar. Pe El îl interesează ce-i cu tine, pe El îl interesează cum este viața ta. Dragii mei, nu uitați ideea prioritară a mântuirii este viața veșnică, este mântuirea sufletului, nu este binele și fericirea noastră neapărat. Cuvântul lui Dumnezeu vorbește de atâtea ori despre lucrul acesta. Dumnezeu ne vrea în cer, El a pregătit un loc pentru noi în împărăția Lui și indiferent prin ce trecem, mai devreme sau mai târziu, boală sau sănătate, zile multe sau puține, accident, cancer, diabet, gripă, stop cardiac, dragii mei, orice formă de boală n-ar fi, nu uitați, este consecința propriilor noastre decizii umane. Și atunci când Dumnezeu lucrează în noi, El vrea întâi mântuirea noastră. El vrea întâi mântuirea noastră. În Fapte 1, capitolul 1, versetul 6 spune: deci apostolii, pe când erau strânși la oaltă, l-au întrebat: Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou împărăția lui Israel? Și el le-a răspuns: nu e treaba voastră să știți vremurile sau soroacele, pe acestea Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa. Uneori Dumnezeu tace, Dumnezeu nu răspunde, pentru că El are alte priorități, El are alte intenții pentru noi. Uneori ne spune: nu e treaba ta. Doamne, de ce? Nu-i treaba ta. Doamne, pentru ce? Nu-i treaba ta. Doamne, care este cauza? Nu-i treaba ta. Pentru noi oameni este așa de greu să înțelegem suveranitatea lui Dumnezeu. V-ați gândit vreodată la amărâtul Iov, la încercatul Iov, la omul acesta plin de durere, de suferință, care a trecut, dragii mei, a pierdut totul. A pierdut 10 copii, a pierdut business, a pierdut casă, a ajuns să stea pe o grămadă de gunoi, să-și scarpine rănile, n-a mai avut decât suflare în el, atât a fost de nenorocit, atât a fost de dezbrăcat de tot ceea ce el a avut, atât a fost de apăsat de tare în durerea și suferința lui. Și vă închipuiți Dumnezeu în suveranitatea lui. El nu-i spune niciodată: Iov, pentru ce am făcut lucrul ăsta. E foarte greu când ești în durere și suferință și pui: Doamne, de ce? Dacă mă iubești atâta, dacă mă vrei atâta, dacă ai fost cu mine atâta, de ce acum, de ce aici, de ce în momentul ăsta? Dar Dumnezeu uneori nu răspunde pentru că are alte priorități. De ce Dumnezeu tace? El tace când nouă uneori nu ne place răspunsul lui Dumnezeu. În Vechiul Testament, într-o perioadă în care prorocul Elisei era în slujba lui Dumnezeu, a venit un general de armată, generalul sirian Naaman. Vine și el este șocat de modul în care Dumnezeu lucrează cu el și îi vorbește. Nu intră în casa lui Elisei, nu iese Elisei înaintea lui, nu-l primește cu salamalecuri, nu-l primește cu
cuvinte frumoase, nu îl primește cu ovații, cu urale, ci trimite însăși pe robul său și îi spune: du-te și te scaldă de 7 ori în Iordan și vei fi vindecat. Și observați care este reacția lui Naaman. Naaman s-a mâniat și a plecat zicând: eu credeam că va ieși la mine, se va înfățișa el însuși, va chema numele Domnului Dumnezeului lui, își va pune mâna pe locul rănii și se va vindeca lepra. Uneori nu ne place răspunsul lui Dumnezeu. Ne mâniem pe Dumnezeu. Ne mâniem că nu ne răspunde conform așteptărilor noastre. Ne mâniem pe Dumnezeu pentru că El vrea să lucreze altfel decât noi ne așteptăm, decât noi vrem. Era Pavel, sărmanul, în durere, în suferință, în boala lui, în slăbiciunea lui, în handicapul lui, și spune, mărturisind cu inima lui întristată: de 3 ori m-am rugat Domnului ca să-mi ia țepușul. Și știți care a fost răspunsul lui Dumnezeu? Pavele, harul meu îți este de ajuns. Cum adică? Omul lui Dumnezeu, apostolul neamurilor, cel care a scris mai mult de jumătate din Noul Testament, cel care a pus baza teologiei creștine, cel care a fost răpit la al 3-lea cer, cel care a fost de 3 ori pe fundul mării și nu s-a înnecat, cel care a fost mușcat de năpârcă și n-a pățit nimica, cel care a fost bătut aproape mort și Dumnezeu l-a ridicat ca din morți, cel care a fost în închisoare și în timp ce el a cântat s-au zguduit ușciorii porțile, s-au desfăcut lacătele și zăvoarele închisorii, cel care a făcut atâtea minuni. Pavel, harul meu ți este de ajuns? Vă aduceți aminte de Elisei, cuvântul Domnului vorbește simplu despre el, s-a îmbolnăvit de o boală și a murit. Omul care a făcut de 2 ori mai multe minuni ca și Ilie, a sfârșit subit, fără nicio explicație, fără să ne spună Dumnezeu de ce, pentru ce, de ce Dumnezeu a îngăduit lucrul acesta. S-a dus. Uneori credem că Dumnezeu tace pentru că nu ne place felul în care Dumnezeu răspunde. Este așa de greu când ești în durere. Este așa de greu când ești în suferință, este așa de greu când ești în boală, este așa de greu când ești în încercare, în strâmtorare și în lipsă. Este așa de greu când îți vezi pe cel drag și scump din casa ta plângând sau suferind sau chinuindu-se, să stai înaintea lui Dumnezeu cu lacrimi în ochi, să-ți deschizi inima înaintea Lui și să spui sincer: Doamne, facă-se voia Ta. Era Domnul Hristos în grădina Ghețimani, acolo unde a băut paharul suferinței, a durerii, tot veninul păcatului nostru, acolo unde a purtat pe umerii săi în mijlocire tot ceea ce era gunoi și mizerie în viața noastră și strigă către Domnul și spune: Doamne, dacă este cu putință, depărtează de la mine paharul acesta, însă nu cum voiesc eu, ci cum voiești Tu. Cât de ușor îți este în aceste momente să spui: Doamne, facă-se voia Ta. Dacă mă îmbolnăvesc, facă-se voia Ta. Dacă am să mă vindec, facă-se voia Ta. Dacă am să trec la cele veșnice, facă-se voia Ta. Dacă ai să-ți proslăvești numele prin mine, printr-o vindecare supranaturală, facă-se voia Ta. Dacă am să mai stau închis încă 1 săptămână, 2, 3 în casă, facă-se voia Ta. Dacă o să cadă economia, facă-se voia Ta. Dacă îți vremurile sfârșitului, facă-se voia Ta. Doamne, facă-se voia Ta. Este greu să spui lucrul acesta, dar uneori, dragii mei, Dumnezeu tace. Pentru că răspunsul pe care ni l-a dat de mult nu este după așteptarea noastră. Un alt lucru, când Dumnezeu tace, El tace când conștiința noastră știe că ascultarea este reciprocă. Dragii mei, nu știu câți dintre voi v-ați gândit la lucrul acesta. Dumnezeu ne-a vorbit 9 ani la rând, ne-a dat har, ne-a dat oportunitatea să auzim cuvântul Evangheliei pe internet, live streaming, în biserici, pe orice formă de socializare. Am citit versete, avem versiunea Scripturii și electronică, avem și pe hârtie, avem și pe PowerPoint, avem și video, avem și audio.
Dumnezeu ne-a desfătat în cuvântul Său, ne-a desfătat cu învățături extraordinare. Dumnezeu ne-a binecuvântat cu un har de plin. Și, dragii mei, este așa de dureros că noi, credincioșii, luați de văltoarea acestei lumi, luați de alergările noastre, fiind timpul nostru și viața noastră umplută cu alte forme de alergare, nu ne-a mai făcut timp să ascultăm de Dumnezeu. Am fost prea ocupați. Urechile noastre au fost prea stupate uneori. Uneori am amânat și am spus, de mâine mă pocăiesc, de mâine îmi cer iertare, de mâine caut pe Domnul, de mâine am să citesc Biblia, de mâine am să mă rog, de mâine am să postez, de mâine am să mă duc în misiune, de mâine am să-l iert pe X sau pe Y, de mâine am să-l sun pe respectivul, de mâine am să mă apuc de slujit, de mâine am să fiu punctual, de mâine am să fiu disciplinat, de mâine am să fiu responsabil de viața mea. Și a trecut un mâine, și a trecut încă un mâine, și a trecut încă un mâine, și a trecut încă un mâine și a venit criza. Și acum poate fiecare dintre noi strigăm și spunem, Doamne, de ce? Mulți dintre noi știm, în conștiința noastră, luminată de Duhul Sfânt, că ascultarea este reciprocă. Ani de zile Dumnezeu a așteptat ca noi să-L ascultăm pe El. Este un verset care nouă ne place. Apocalipsa 3:10 spune, fiindcă ai păzit cuvântul meu, te voi păzi și eu de ceasul încercării care a să vină peste întreaga lume. Însă noi uităm că prioritate în lucrarea de izbăvire a lui Dumnezeu este ascultarea, este păzirea cuvântului lui Dumnezeu. V-ați gândit vreodată că pentru unii dintre noi, nu zic pentru toți, Dumnezeu tace, pentru că au fost momente în care El a obosit să ne cheme. Ne-a strigat prin proroci, ne-a strigat prin vise, ne-a strigat prin vedenii, ne-a strigat prin predici, ne-a strigat prin cântări, ne-a strigat prin rugăciuni, ne-a strigat prin chemare la pocăință, ne-a strigat prin textul Scripturii, ne-a strigat prin faptul că ai fost la 2 secunde de accident și nu l-ai avut, prin atâtea forme în care Dumnezeu ne-a vorbit și ne-a vorbit și ne-a vorbit și ne-a spus, întoarce-te, întoarce-te, întoarce-te. Iar acum am ajuns în această situație și Dumnezeu tace, pentru că noi știm în conștiința noastră că ascultarea este reciprocă. 1 Ioan 3:22 spune, și orice vom cere vom căpăta de la El, fiindcă păzim poruncile Lui și facem ce este plăcut înaintea Lui. Fiindcă păzim poruncile Lui și facem tot ce este plăcut înaintea Lui. Era prorocul Ieremia și mijlocea înaintea lui Dumnezeu pentru poporul său, îl durea inima văzând suferința, văzând necazul, văzând robia în care Dumnezeu îl duce pe Israel și i-a spus 70 de ani ai să fii în robie, nu te ruga, nu mijloci, asta e hotărârea mea și cu asta s-a terminat. Și stă Ieremia înaintea lui Dumnezeu și ascultați, dragii mei, ce spune Ieremia, este așa de interesant și de dureros. Ieremia 11:11 spune, de aceea așa vorbește Domnul, iată voi aduce peste ei niște nenorociri din care nu vor putea să scape, vor striga la mine, dar nu-i voi asculta. Și Ieremia 7:16 spune așa, tu însă nu mijloci pentru poporul acesta, nu înălța nici cereri, nici rugăciuni pentru ei, nu stărui pe lângă mine, căci nu te voi asculta. Era Ieremia înaintea lui Dumnezeu, debusolat, frânt, zdrobit, văzând atâta durere și suferință, așteptând măcar o licărire de speranță și de nădejde, măcar ceva Dumnezeu să schimbe, măcar Dumnezeu să scurteze vremurile, măcar Dumnezeu să facă ceva, să se întoarcă, să fie mai ușor, să ia durerea, suferința și robia poporului său drag și scump. Însă este interesant că Dumnezeu îi vorbește lui Ieremia și îi spune, ani de zile i-am vorbit acestui popor și poporul acesta nu a ascultat. Este vremea când eu am să tac. În 2 Cronici 7:14 cuvântul Domnului spune, dacă poporul meu, peste care este chemat numele meu, se va smeri, se va ruga și va căuta fața mea și se va bate de la căile lui rele, îl voi asculta din ceruri, îi voi ierta păcatul și îi voi tămădui țara.
Aș vrea în această clipă, dragul meu, cel care mă urmărești, aș vrea să privești în propria ta viață și să-ți confrunți propriul tău păcat. Ascultă-mă în această zi, tămăduirea lui Dumnezeu este condiționată, este și garantată, dar este și condiționată. Dacă poporul meu, peste care este chemat numele meu, se va smeri, coboară-te din aroganța, din mândria ta, din populismul tău, coboară-te din starea aceasta și te smerește, roagă-te înaintea lui Dumnezeu, caută fața lui, abate-te de la căile tale rele. Eu nu știu cu ce te-ai confruntat ani de zile, nu știu care a fost viciul tău, slăbiciunea ta, problema ta, păcatul tău, păcatul cu care te-ai obișnuit în viața ta. Poate este o vorbire, poate este o atitudine, poate este o nemulțumire, poate este o răutate, o neiertare, poate este o lăcomie, poate este un egoism. Poate este o intenție rea, poate este un plan la locul lui, poate este un gând la locul lui. Mă rog în această zi să-ți dai seama, să descoperi, să confrunți păcatul din viața ta și să stai înaintea lui Dumnezeu. Nu uita, Dumnezeu și condiționează, dar Dumnezeu și garantează vindecarea. El spune în felul următor: îl voi asculta din ceruri, îi voi ierta păcatul și îi voi tămădui țara. Și când spune că îi voi tămădui țara, eu cred că Dumnezeu are în vedere nu numai pământul, nu numai grâul, nu numai via, nu numai porumbul, nu numai economia, nu numai banul, ci și însăși ființa noastră, trupul nostru. Eu cred într-un Dumnezeu care vindecă, mărit să fie numele Lui. Ascultă-mă în această zi, este ușor să primești tămăduire. Nu uita, tămăduirea este garantată, dar în același timp este și condiționată de pocăința, de felul în care noi confruntăm păcatul din viața noastră. Și în ultimul rând, dragii mei, când Dumnezeu tace, El vrea să ne vorbească, dar vrea să ne vorbească într-un mod diferit, nu numai prin cuvinte. Știați că Dumnezeu nu vorbește doar când se spune așa vorbește Domnul și auzim o profeție sau vedem o vedenie sau auzim o predică sau o poezie sau o cântare. Dumnezeu vorbește în diferite feluri. La sfârșitul încercării și suferinței lui, Iov, stând înaintea lui Dumnezeu, spune aceste cuvinte: Doamne, urechea mea auzise vorbindu-se despre Tine, dar acum ochiul meu Te-a văzut. Ani de zile am auzit vorbindu-se despre Dumnezeu, despre Iisus. Și a venit momentul în care Dumnezeu a spus: nu mai vreau să folosesc cuvinte, vreau să vorbesc și altfel. Nu vreau doar să auzi, vreau ca ochiul Tău să mă vadă. Vreau să găsesc o altă cale prin care să-ți vorbesc în aceste vremuri și în aceste zile. Iov a stat înaintea lui Dumnezeu și a văzut gloria, suveranitatea, măreția, imensitatea, totputernicia lui Dumnezeu. A văzut cât de mare, cât de glorios, cât de puternic este El, cum ține El în control toate lucrurile, cum El decide, cum El dă și cum El ia, cum El dă viață și cum El o ia, cum Dumnezeu dă boală și cum Dumnezeu vindecă, cum Dumnezeu schimbă situații, evenimente, cum Dumnezeu este Cel care ține totul în control, lumea văzută și nevăzută, însăși diavolul niciodată nu va trece peste ceea ce Dumnezeu permite. Dumnezeu este atotputernic și suveran, mărit și înălțat să fie numele Lui. Văzând lucrul acesta, El exclamă spunând: urechea mea auzise vorbindu-se despre Tine, dar acum văd cu ochiul meu, Doamne, cât de mare ești și cât de mic sunt eu. Sunt o pulberă de țărână, sunt un fir de iarbă, sunt o floare, sunt ca un arbore, care azi sunt și mâine nu voi fi. Erau ucenici în corabie pe furtună și Domnul Hristos dormea în barcă. Vine Petru și îl trezește strigând în disperare: Doamne, nu-ți pasă că noi pierim? Și Domnul Hristos se ridică în picioare, se prinde de catargul corăbiei, poruncește mării și furtunii: taci fără gură.
Și observați ce spune cuvântul lui Dumnezeu în Marcu, capitolul 4, versetul 41. I-a apucat o mare frică și ziceau unii către alții, cine este acesta de-l ascultă chiar și vântul și marea? Dumnezeu a vorbit ucenicilor într-un alt fel. A vorbit cu autoritatea Lui. A vorbit prin puterea Lui. A vorbit prin autoritatea sa de creator. El care a creat marea, furtuna, vânturile. El este Cel care are putere, lăudat să fie numele Lui. Într-o altă imagine din Scriptură o întâlnim pe o femeie păcătoasă care intră în casa fariseului, se aruncă la picioarele lui Hristos, sparge vasul acela de alabastru, de mir, de nar curat și îl unge pe Domnul Hristos. Și oamenii de acolo în gândul lor spun, dacă ar ști omul acesta, dacă ar fi proroc, ar ști că este o păcătoasă. Și Domnul Hristos se uită cu milă, cu blândețe la această femeie și spune, fiică, păcatele sunt iertate, du-te în pace. Și Luca 7:49 spune, cei ce ședeau cu el la masă au început să zică între ei, cine este acesta de iartă chiar și păcatele? Dumnezeu găsește momente în care să stea și să vorbească oamenilor diferit decât doar vorbe. Prin puterea Lui, prin măreția Lui, prin autoritatea Lui, prin gloria Lui, prin suveranitatea Lui. Aș vrea în această dimineață să stai înaintea lui Dumnezeu și dacă Dumnezeu nu folosește cuvinte în dreptul tău, înseamnă că Dumnezeu vrea să-ți vorbească altfel, să-ți vorbească într-un mod diferit, să-ți vorbească prin lumina soarelui, să-ți vorbească prin faptul că încă îți bate inima în piept, să-ți vorbească prin nesiguranță, să-ți vorbească despre nemicnicia ta, despre lipsa ta de control a situațiilor, să-ți vorbească că El are ultimul cuvânt, chiar dacă tu ești gata să accepti sau nu lucrul acesta, să-ți vorbească în această zi printr-un picur de har și de îndurare, să-ți vorbească ca răspuns la rugăciunea ta, dar nu prin cuvinte, ci prin acțiune, prin slavă, prin putere, prin siguranță, prin pacea care ți-o inundă, ți-o aruncă în inima ta, pacea care întrece orice pricepere. Dumnezeu vrea să-ți vorbească într-un mod diferit. Dacă te vei duce și vei mânca acum lanciul, lasă-L Dumnezeu să-ți vorbească prin bucata de pâine, prin bucata de hrană pe care ai pe masă, prin farfuria aceea de ciorbă pe care o să iei, prin ceai, prin tot ceea ce Dumnezeu încă ți-a pus pe masă, dincolo de carantină, de restricții, te uiți cum Dumnezeu îți poartă de grijă, lasă-L să-ți vorbească prin ele, lasă-L să-ți vorbească prin cana de apă, lasă-L să-ți vorbească prin soția de lângă tine, prin copiii de lângă tine, lasă să vorbească prin atmosfera de siguranță pe care Dumnezeu o revarsă peste familia ta. Dă-i voie lui Dumnezeu să-ți vorbească și altfel, nu numai prin prorocie, nu numai prin predică, nu numai printr-o poezie, nu numai prin faptul că tu auzi pe cineva profețind despre împărăția lui Dumnezeu care va veni în curând. Lasă să vorbească nevoii tale, stării tale. Ești gata să faci liniște în sufletul tău, în inima ta?